Aurică Bezdeanu, ne-am gândit să oferim un premiu de consolare pentru echipele pierzătoare astăzi, în speță echipa din Becheș și echipa din Cărăș. Și încă o dată felicitări echipei Dăbulen, pe care o așteptăm sâmbătă la semifinala la Craiova. Capitan de echipă, vă rog, la care e? Becheș. Felicitări. Leganul s-a accidentat. Ce este să vă spun și eu, rândul meu, vă mulțumesc pentru participare. Sunteți copii buni, toți. Mi-a plăcut că ați fost civilizați, fără faulturi. Incidentul care s-a întâmplat acum a fost ceva care nu s-a vrut. Deci, pe învingători îi fericit și îi așteptăm la Craiova. Pe ceilalți continuați și o să fie bine și pentru voi. Vă mulțumesc și sănătate multă la tuturor!